Preasfinția voastră, sfințiile voastre, dragi creștini. Ați văzut, Părintele a vrut să-mi spulbere momentul artistic, Evelinul, pe care l-am gândit, dar mi-am recăpătat poziția, să zic așa. Aceasta este a treia manifestare pe care o fac anul acesta, dedicată martirilor. La cea de-a doua, deja am considerat că mi-am încheiat misiunea, că mi-am făcut temele și nu mai am nimic de spus. Dar la sfârșitul lui septembrie, Părintele Gheorghe m-a rugat să facem ceva pentru martirii Revoluției. În cazul acesta, fac ascultare. Fiindcă n-aș fi vrut să reiau expoziția realizată la începutul anului la școala Anastasia Popescu, expoziția Brazii, în care puneam alături jertfa brâncovenilor de jertfa eroilor din 1989 și nici prezentarea acestui album nu o consideram suficientă pentru această acțiune, atunci am găsit, să zic, această formulă atipică, ceva care se putea face, să spunem, repede, căci venea ceasul. Într-un fel, am avut posibilitatea să dezvolt un gând pe care, de altfel, l-am avut chiar la școala Anastasia Popescu atunci când lucram cu elevii, de a face niște lucrări transparente care să amintească cumva de memorie. Memoria pe care noi, din care noi vrem să facem istorie. Niște lucrări care, asemeni brazilor recuperați după sărbătorile de iarnă de la ghiena de gunoi și pe care i-am adus în spațiu expozițional ca semn al sacrificiului, alături de bradul verde care trona în expoziție, semn al vieții, tot așa, cu aceste lucrări transparente, făcute pe o materie derizorie, pe un plastic, o pungă de plastic, deci ceva lipsit de prețiozitate, care poate să ajungă să fie doar gunoi, ceva perisabil, acest lucru să-l transformăm, de fapt, să-l ridicăm, să devină, dacă nu se ne oprim la materie, ci la sens, la simbol. Am lăsat special în partea de jos acești martiri ai Revoluției. Poate că mulți care au intrat în sală s-au gândit ce fel de expoziție este aceasta, este o invitație să facem așa ceva. Și aici e partea de happening, de care vă ziceam. Sensul acestei expoziții și sensul acestei acțiuni este să-i ridicăm, să-i cinstim, să-i luăm în brațe, să-i iubim, să ne împrietenim cu ei, să le cunoaștem chipurile, să le știm poveștile. De aceea, rog, 33 de tine să vină, că atâtea lucrări am luat și am ales 33 de tine să fie un număr simbolic. Că nu-i putem
nu putem, n-aveam cum să alegem aici 1100 și nu știu câți au fost la Revoluție, au murit la Revoluție. Era imposibil. Dar aceste 33 de tablouri, să le luați în brațe, să deveniți pe parcursul acestei manifestări zid, simeză, să-i punem sus, să-i cinstim. Poate chiar zid de biserică, cumva, să fim noi acest suport. De aceea vă rog să-i luați, să-i strângeți în brațe de aici și să-i țineți pe bănci, pe bănci, pur și simplu. 33 de tineri, veniți și luați pe eroii Revoluției. Și ar fi frumos... Și dumneavoastră, acolo unde stați. Și ar fi frumos să le rețineți chipul, să vă întrebați cine sunt acești tineri. Eu, de când stau asupra acestui proiect, acum când văd un chip în care m-am împrietenit, pur și simplu tresar. Parcă sunt din rudele mele, sunt din prietenii mei. Așa aș vrea ca și pentru să se întâmple și cu voi. Mai acolo e gel. Gabriela, Luisa... Așa, îi luați și îi țineți cu dumneavoastră. Încă în continuare vă voi spune câteva lucruri despre acest album. Am zbuvit mulți ani pe proiectul Brâncoveanu. Cam în urmă cu 10 ani, la o primă expunere acestui proiect ieșit în public, la Muzeul Cotroceni, mai multe persoane au venit la mine și m-au rugat și mi-au sugerat cumva. Doamna Murariu, nu ați vrea să vă aplicați cumva și asupra tinerilor, asupra sfinților închisorilor comuniste? Mie mi s-a părut foarte dificilă tema, mi s-a părut că mi-ar mai trebui încă 50 de ani înainte și că e un proiect mult prea vast și că aș zăbovi în continuare pe tema începută, cu brâncovenii. Și am mai lucrat încă și mai lucrez și acum la această temă. Dar vreau să prezint Brâncovenie, să spunem, în contextul Sfinților Români, sau ceea ce se înțelege prin această sintagmă, mai întâi l-au apropiat normal pe Brâncoveanu de Antim Mivireanu, fiind aceeași epocă, fiind contemporan. După aceea mi-am spus, dar totuși care sunt ceilalți Sfinți Români? Și am început să studiez problema. Și mi-am dat seama că mi erau foarte străin. Cu rușine mărturisesc acest lucru. Deci nu știam. Îi știam doar așa, ca nume, să spunem. Dar nu mai mult. Nu aveam o relație personală. Pentru mine a fost o mare bucurie să lucrez la acest album care cuprinde toți sfinții martiri din calendarul nostru creștin ortodox, de la sfinții dacoroman, așa cum a spus Părintele, la cei din perioada medievală, de la începutul modernității noastre, sfinții din Ardealul secolului al XVIII-lea, al XIX-lea, și să deschid tema de care am fugit la început, și anume tema sfinților închisorilor comuniste. Albumul însă nu se încheie aici, e doar, să spun așa, deschisă ușa spre această temă. În sală am adus câteva lucrări care sunt chiar în album prezentate, cum deschisă este și tema eroilor martiri ai Revoluției. Cum lucrurile poate sunt încă, vă zice, exagerez crude pentru a face mai mult, în sensul icoanei,
pentru ei, eu am îndrăznit să fac un pomelnic cu acești martiri și să-l pun pe intradosul coperții, de o parte și de alta. Evident, nu sunt toți. Dacă exista un Gheorghe, erau 30 de Gheorghe, am pus un singur Gheorghe. Dacă exista un Adrian, l-am pus așa. Dar dacă era un Adrian Ion, l-am trecut Adrian Ion. Cam acesta a fost, așa am făcut selecția. Îmi cer iertare pentru cei pe care nu poate mi-au scăpat, în subiectivitatea mea am sărit, deci sunt și eu om cu neputință. Aceasta este despre, poate despre album, aș mai spune încă un lucru, de ce m-a îmbogățit și la ce aș putea să zic trecând prin împrietenindu-mă puțin cu toți acești martiri români. Am descoperit că avem figuri de sfinți extraordinare și foarte bine culturate. De exemplu, dacă noi vorbim despre sfinții din perioada daco-romană, aproape că nu îi putem deosebi. Trebuie să recunoaștem lucrul acesta. Adică sunt cam același chip, aceeași... devine povestea puțin stereotipă și greu să te apropii. Am încercat din puținul acela, din informațiile pe care le avem, din datele acestea, să extrag ceva. Și am constatat că avem perechea soților, adică Montanus și preotul Montanus și soția sa Maxima, perechea fraților de sânge, mă refer aici, Pasicrat și Valentin, perechea fraților gemeni, Venus și Dona. Apoi avem patru sfinți care pentru italieni reprezintă breasla sculptorilor și a pietrarilor. Îi cinstesc italieni, se găsesc la Biserica Quattro Coronati. Sunt acei sfinți de la Sirmium. Ar fi minunat ca în pelerinajele pe care le face Biserica Română să se ajungă la această biserică Quattro Coronati, să ne închinăm la sfinții care provin de aici, de pe malurile Dunării. Apoi avem perechea doctorilor fără arginți, Epictet și Astion. Tot așa l-avem ca doctor fără de arginți pe Stratonic. Sfântul, ce să mai zic de Sfântul Militar Atanasie Todoran, bătrânul, ucis la 104 ani pentru Ardeal și pentru credința creștină. Cel care călare pe cal a avut curajul să iasă pe patou de la Salva în fața generalului Bucov și a episcopului Pavel Aron și să îndemne oștenii săi la revoltă și la păstrarea credinței. Apoi avem sfinții copii, să spunem adolescenți, Ioan Valahul, Sfânta Filoteia, sau icoane ale castității, curăției, tot Ioan Valahul și Tasie, cum îl mai întâlnim, cel care nu a acceptat compromisurile, să zicem, ale Saturnaliilor. Și așa ne apropiem de Crăciun. Și de expoziția de față. Aici avem o lucrare, după cum ați văzut, și aș vrea să treceți și să vă uitați pe aceste lucrări. Eu am observat cât organizam aici că nu aveți curaj, le priviți la departe. Puteți să veniți și să urmăriți fiecare detaliu de acolo, că ele sunt făcute cu un sens.
În această lucrare de care este în partea mea dreaptă, care se numește Sfinții ai închisorilor comuniste cu Colinde și Prohod, vedeți, e un paradox aici, la nașterea Domnului, amintesc de acel moment petrecut de Gherasim Iscu în închisoare, când el, de fapt, în noaptea de Crăciun pleacă la Domnul. Dacă vă veți uita în acea lucrare, Îngerul anunță păstorii, așa cum este în clasic, cum se reprezintă această scenă, dar un înger anunță și vestește trecerea la Domnul a lui Gherasim Iscu. Cred că ceilalți care îl însoțesc pe Gherasim Iscu sunt ușor de identificat. Evident că în mijloc îl veți găsi în aceste lucrări pe Gafencu, dar veți găsi și părinți cunoscuți, cum vedeți în lucrarea de aici, rugăciunea neîncetată în închisorile comuniste. Deci eu am încercat, prin această expoziție, să pun o punte între ce s-a întâmplat de-a lungul istoriei, proto-istoriei. Nu întâmplător avem această scenă sus, agățată acolo, uciderea lui Abel de către Cain. Nu întâmplător am ales scena de acolo, care se cheamă Parabola lucrătorilor nevrednici ai viei, pentru a cugeta la vrednicia și nevrednicia noastră până la urmă. Și în legătură cu această scenă am pus la intrare acea lucrare cu regele Manase, prins în chingi de fier, unul din regii cei mai păcătoși din Vechiul Testament, care spre finalul vieții s-a pocăit, deși pentru criminali, pentru criminalii cei mai odioși, poate exista o șansă. Iar acea scenă, acea lucrare de la intrare, am spus că are legătură cu parabola lucrătorilor nevrednici ai viei. Isaia, pe care îl vedeți tăiat cu fierăstrăul, a fost jertfit astfel la porunca regelui Manase. Este cutremurătoare scena, evident. Ne întrebăm, dar care este via? Care sunt lucrătorii, cum suntem noi. Deci aceste teme pe care le-am ales aici sunt pentru a medita, pentru a ne provoca. Aș aminti că în turlă, în jurul Pantocratorului, uneori, la unele biserici, nu este o generalizare, este trecută următoare inscripție: Doamne, caută din cer și vezi și cercetează via aceasta pe care a sădit-o dreapta ta și o desăvârșește pe ea. Deci suntem datori să desăvârșim via. În această reprezentare îl avem pe Zaharia, în templu, ucis, am spus, Isaia tăiat, Ieremia ucis cu pietre, iar fiul pe care l-a trimis stăpânul, scos în afara cetății și răstignit. Sensul continuă cu următoarea lucrare, moartea apostolilor. Cred că nu am prea mult
de spus, vedem pe Mântuitorul în partea de sus și sacrificiul multor la lideri apostoli. Apoi, un arc, ajungem la uciderea pruncilor. M-am bucurat că părintele Gheorghe a făcut niște precizări și a arătat că aceste două lucrări au fost puse special alături, în pandant. Aș vrea să vă atrag atenția asupra lucrătorilor nevrednici din acea lucrare, costumația lor diferită, amintește, grăiește, decodificați. Deci ne trece prin istorie și ne aduce în prezent. În prezentul care, apropiat, este aici. Dar până am mai spune ceva despre această lucrare, aș mai vrea să vă vorbesc puțin despre cele două lucrări prezentate acolo, și anume întâia zdruncinare a vițelului de aur, Brașov, 1987. A fost primul moment când muncitorii de la uzina Brașovului, Brașovul, s-au unit, a fost prima revoltă cu 2 ani înainte. Uitați-vă bine la acea lucrare. Vițelul a fost coborât de pe soclu. Este prima zdruncinare. Soclu este puțin crăpat. Dar asta nu înseamnă că vițelul a fost distrus. Așa cum părintele Gheorghe foarte frumos a spus, vițelul capătă noi și noi fețe. Și trebuie să avem grijă asupra ideologiilor și acestor viței de aur care sunt puși și puși mereu pe soclu, sfidând adevărul. Iar cealaltă lucrare este, cred că, suficient de grăitoare, legată despre jertfa eroilor din 1989. Îmi închei prezentarea mea legată de expoziție cu gândul pe care l-am avut atât când am organizat, am gândit acest proiect, cât și gândul pe care l-am avut când am simțit nevoia să mă folosesc de telefon mobil și să fac un filmuleț care să vorbească poate mai mult și mai bine decât pot eu rosti. Nu este un film a unui profesionist. Să nu judecați în felul acesta. Nu este un filmuleț cu ambiții. Este un filmuleț care vine să întregească un proiect. Să spună poate ce n-am putut eu să spun suficient în cuvinte. Și anume că de fapt salvarea, izbăvirea, că o să vedeți și în închisoarele comuniste, este legat de închisoarele comuniste și fiara roșie, acea lucrare se cheamă Izbăvirea Sfinților Martiri din închisoarele comuniste. Că izbăvirea este așa cum se spune în Psalmul 17, iubite voi, Doamne, virtutea mea, Domnul este întărirea mea și scăparea mea și izbăvitorul meu.